Salut și bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Mă numesc Capitanul Pișcotă și astăzi ne vom juca Emergency Response. Nu cunosc persoanele de pe aici, nu mă întrebați. Eu doar am venit să mă joc aici cu voi. Bun, hai să vedem. Cred că nu-mi vedeți cursul ăsta. Se vede? Stați. Deci, nu uitați de like și subscribe. Deci, vom intra pe un server. Da, să spune că cred că știu care. Puteți intra în acest server, ăsta e codul LOSN RPC, dacă doriți să intrați. Suntem mai mulți. Bine. Deci așa, că nu știu cum naiba să fac să vadă. Dați așa, doleac. Voi că... Deci, în serverul acesta sunt moderator și nu ar trebui să fie o problemă. Ne singur în server, ca de obicei. Deci, să-ți-mă 2 secunde să nu închid nebunile astea de pe aici. Bun. Deci, ca orice om, să nu râdeți de calțainul meu, de la băieții de la Discord. Sunt într-o comunitate pe Discord, nu întrebați skin-ul de ce. Aici, W staff, bun. Arma nu putea să-i dau lol. Am un taser. Am tot știți armele, deci nu stau să le presupăt. Oare nu pot mă și pe ăsta liver de staff? Zic că o pus că nebunesc dacă nu. Mi-a pus ăsta de șerif. Da. Nu văd. Da. Deci din păcate nu vom putea merge cu această mașină. Deci nu problem, vom merge cu ăsta. Bă, nu asta. Stați așa, mă, că nu mai știu eu aici nimic. Da, bun, în videoclipul de astăzi mai mult o să povestim, că e primul meu videoclip. Ok, deci, eu pe serverul ăsta trebuie să am mare grijă la băieți care se bagă la această echipă. Deci, eu trebuie să am... Hey, this is... Nici măcar n-avem roleplay, dar în fine. Asta e jirofalele. Ce-are e, mă, mașina? Așa, bun. Deci vom merge în oraș. Dar sigur nu stau eu să mă ca puntul cu... Așa mergem direct cu dănasea, așa. Cu româniești pe vorba. Bun, trebuie să fie alături de noi capitanul lui Sigma. Colegul meu de școală, dar are fracturi. Teme și nu poate să-i folosească laptopul. N-a zis nimic în spate acolo. Efectiv, doar mergem. Și vă pun eu la cap. Bun, deci revenim. N-am vrut să vă țin cu tot drumul plictisitor pe care l-am făcut până la spawn. De asta am dat o leacă. Deci, prima dată începe cu prezentarea mașinii de staff. Deci, luăm invers. Nu te puteți vedea și observa. Cred că o spate n-are. Are, dar nu știu cum Dumnezeu le pornește. Bun. Deci, staff private server. Asta vedeți și voi. Deci, aici scrie mic, not part of roleplay. Bun, asta știm toți ce înseamnă. Task-ul așa.
Să nu-i spuneți la unor. Ah. Ok, nu. Ah! Nu! Nu. Nu. Conor, nu. W staff. Dacă mă prindea unor era... Au șutat, spart acolo. Am în casă să vă dovedesc că sunt staff să... Arme. Wait. Seconds. Da, sunt. Deci eu mă știu cu engleza foarte bine. Așa. Tot așa că... Profilul nu vă lăsă să-l vedeți că n-am eu kill din astea. Am și serverul meu. Un ce și un tătul Dumnezeu stăche. Bun, nu! E telefonul... Deci ca de eu momentan n-am suport de care pe mine să-ți... Asta mă folosesc de o cutie veche. Dar pică el sau pică cutia acum? Dați să stăm așa. Can you join the server to play? I got Corpor Frank now. Ok, ownerul intră. Îl așteptăm aici la... Ok, I guess dacă el spune că... Nu știu, facem ce vrea ownerul, pe mine nu mă prea... Am în casă să vă vedeți că e moderator și să nu avem de certat. Nu veți vedea chat-ul, desigur, doar ce scriu deasupra. Nu cred că merge așa. Mă enervează două puncte. Și cu talentul folosit de abilitățile mele de moderator, am putut întoarce și să spar roțile. Nu cred că merge să le spargi unul singur, ar fi o nebunie, bro. De asta să ne iau mașina frumos de aici. Să-mi spună onorul că stau degeaba cu sirenele măcar. Ia uite. Așa, ăsta e onorul. Să băga și la un timp, stai. Tugă. Am vrut să... Așa o mică farsă. Deci în momentul de față patrulăm cu onorul. Ok. What the heck?
Ok, nu întreba. Unde tu ai, mă? Ești cam bajocuri, face. Deci... Îți pare roșu, am trecut. Bine, dacă mai intră cineva, să știu, mai stau sau... Azi așa că să facem următoarea mutare, așa să intrăm la Liberty Country. Aici asta, nu ne interesează, nu ne interesează. Mazec. Hai să vedem dacă... Nu, ce mens. Unde e Verxa? Verxa, văcă. Sunt oameni online. Where? Generality. Ah, bun. Eu mă știu cum utilizator. Mașina mea apare în joacă fese. To fuel a car. N-am motorină, te să văd și prin apropiere de o benzinărie, da. O să merg cel mai mult pe la țară, pentru că pe aici. Oh nu. Oh nu. I just... Nu trebuie să ce mai la fac. Nu băgăm o leacă la alimentat. Dacă o să intre și eu sport în alte videoclip, deci nu reprezintă problemă, cât am intrat. Wait, nah. Da, 3 secunde, bă. Am dus. Nu să-mi arăt fața în videoclipul de astăzi. Doar dacă strângem măcar peste 20 de metri. În următorul videoclip. Poate că o să-mi pun și eu. Ba, facecam. Nu vă promit. Să nu vă auzi pe voi cu permisiune, că deja mai cucat. Nu. Deci ne ducem prin Las Vegas, ne ducem peste tășuni și unde. Asta e priză, nu cred că. Da, uite, Liberty Country. Pace, intrăm direct în oraș. Că nu mai aș cu el. Oh, party. Mă joc așa cu luminițele.
Mi place. Loads. Unde nu? Loads. Da. Uite. Unde e Romer? What the heck, ho piccato unul in mașină. Ce n-ai făcut, mă? Bă, dar ce joacă nici eu nu mai țin minte. Kia. Star... Starfire. Mods. Real moderate. Ok. Right. Comodos. Wait, come era mods? Da. Wait. Stavo moderatori dopo server. Giusto jest. Fine. Oh. Yeah, look at him, bro. Bro. Oh, that's it. I'm not into problem. I know that. How? Nu întreb că vreau să...
Da, eu aici încerc să... Da, aici negociem, ești nebun. Deci, nu cred chiar acum server. Asta este dorința dumneavoastră, intrați, nu intrați, nu mă prea. Deci nu mă... Se să începe conversație. What the heck? Nu aici! The heck? Nu e naiba. Ah, mă dau un server. Crezi un... Aici punem Los Angeles roleplay. Los Angeles roleplay and a photo. Add this thing. Huh? Nu, deci, batul aparentul nici măcar nu l-a interesat. Nu, stai mă, bă, păca mea. Deci nu găsesc movere, deci nu găsesc. Spune-și mie un textul ăla că... Deci nu o găsesc. Da, mă, da, uite. Ui. Shit. No! No! Picat, shit. Mamia. Ați auzit. General. Salvează schimbările, bun. General, canale de voce. Voice. Voice 1, mai adăugăm voce. Voice 2. Voice. What? Voice roleplay. Stuff. Voice. What the heck? Bun, o canale de text.
Nu, eu aici mă distrez. LA50 application. Deci da, bă, aici că fac eu aici la canale. Ce? Tezule că permisiuni. Canal privat. Nu are băie. Da, eu leac. Deci, îl invit în canal pe Jerxa. Nu cred că am făcut rol. Să-mi spună și mie cineva ce cu Discord-ul ăsta mă enervez. Deci, Homer, care o să fie cu un roșu mai aprins. Ok, bun, înapoi, așa, creează rol. Cu liniuță Homer, care o să fie cu un fel de albăstrui, așa. Ok, după o să fie, fac civilian, da, așa. Moderator, mă. Moderator. Ăștia vor fi cu un verde. N-am între civilian. Nu. Bă, civilian. Nu ai ce faci în detective pe serverul ăsta. Da, să-i băgăm un rol la domnul nostru. Tu ești Connor Jerxa. I'm the owner. Nu, ăsta editează canalul. Permisiuni. Doar Connor, atât. De canal privat. Doar Connor, adică Jerxa. Salvează schimbările. Moderatori, nu. LAPD application. Kickback. I need to make an LAPD application.
make this. Name. Age. This. Cred că... No, sper că v-a plăcut episodul de azi. La revedere!